Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Te rog să iei de aici doar informațiile care rezonează cu situația ta. Hai să vedem. La baza pachetului avem 6 de monede, 5 de cupe. Ok, deci uite, e un moment în care cineva aici are niște regrete, fie în legătură cu banii, fie în legătură cu niște cumpărături. Văd o persoană care este puțin tristă. Da? Pe de altă parte, mai simți și pe cineva care încearcă să te înveselească, fie printr-un cadou, fie printr-o vestă pe care ți-o oferă, fie printr-un gest pe care îl face față de tine. Totuși văd eu că este o perioadă în care tu reușești să te împarți într-un mod egal între două situații diferite, între casă, familie versus viață profesională. Este ca un fel de echilibru aici pe care tu reușești să-l deții. Da? Apoi avem 7 de cupe în plan personal. Foarte multe oportunități care apar. Poate este și o perioadă în care visezi așa cu ochii deschiși și îți faci tot felul de planuri, ai tot felul de strategii. Mai poate să fie și că ai mai multe opțiuni în dragoste în perioada aceasta sau că visezi pur și simplu cu ochii deschiși la persoana perfectă, la persoana potrivită. Apoi avem cavalerul de monede. Văd aici o legătură cu o persoană foarte matură, o persoană stabilă, sigură pe ea. Văd de asemenea și o legătură cu o persoană care se mișcă lent, o persoană care știe foarte bine încotro să se ducă. De asemenea, putem să mai discutăm aici despre cineva care își asumă o anumită responsabilitate. Pentru unii poate să fie și că primiți un pachet, un colet, primiți ceva important, dar mai poate să fie, uite, și că ai legătură cu un prieten care ți este foarte sincer, îți este loial, este o persoană care îți este alături. Hai să vedem 7 de cupe ce spune în plan personal. Ok, avem asul de monede și Marea Preoteasă. În plan personal, ce văd aici este un loc nou, un nou început, un nou mod de a acționa. Poate să fie vorba de asemenea și despre o nouă etapă în care tu ești. Tot în plan personal mai văd aici și un secret pe care îl poți afla. Dar e și ca o dovadă fizică palpabilă care apare. Hai să vedem cavalerul de monede ce spune. Cavalerul de monede a venit cu spânzuratul și cu 4 de monede. O legătură cu zodia pești, văd aici. În plan personal, văd pe cineva care se sacrifică sau o persoană care pur și simplu este foarte încăpățânată și care se mișcă extraordinar de încet. Mai simți și că ai legătură posibil cu o persoană care se concentrează mult prea mult pe bani sau o persoană care este pur și simplu încăpățânată. Adică dacă persoana asta are ceva în minte, nu prea își mai scoate. Hai să vedem, mai vreau o carte. Avem 7 de monede, deci este clar aici vorba și despre o așteptare în care cineva este pus, dar bineînțeles că poate avea legătură și cu o veste pe care o poți primi, fie legată de o moștenire, fie legată de o sumă de bani. Și avem așa, ermitul 6 de cupe. Deci poate are legătură cu o persoană mai matură, o persoană care are o experiență de viață. Pentru alții, m-aș gândi aici că este vorba despre cineva care știe foarte bine ce își dorește. Este o persoană mai copilăroasă din fire sau o persoană care încă este prinsă pe trecut și atunci de aici apar și blocajele. Pentru unii văd și o conexiune cu zodia Fecioară. Uite, la bază avem tot acest cavaler de monede. Da?
Hai să vedem în continuare, uite, din punct de vedere profesional sau financiar avem un 5 de bâte, deci este o luptă aici pe care eu o văd. Fie pentru unii, atenție, poate să fie vorba despre o concurență mai mare la locul de muncă, fie pentru alții poate să fie vorba și despre o discuție în contradictoriu, fie legată de un proiect. Pentru alții mai văd aici și pe cineva care este mai gelos sau mai geloasă din fire. Poate să fie și asta. Apoi avem 9 de monede, deci uite, îți vin bani sau reușești să te echilibrezi din punct de vedere financiar. Tot pentru tine poate să însemne și că urmează să primești niște bani sau începi să devii mult mai sigur, mult mai stăpân pe tine, pe ceea ce tu ești. E ca și cum aici reușești să faci ceva, dar doar că pe cont propriu. E o perioadă, așa zic eu, de joacă, dar și de agitații în egală măsură. Hai să vedem așadar 5-ul de bâte. Și avem așa, îndrăgostiții, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate să fie, uite, și un moment în care simți aici o oarecare agitație, fie legată de muncă, fie este o agitație legată de bani, poate să fie și o concurență mai acerbă care este undeva anume. Dar mai văd de asemenea și faptul că ești într-o perioadă în care tu încerci să-ți pui cumva la punct totul, da? Să ai totul calculat dinainte. Avem regina de monede, deci aici dacă aștepți banii aceștia vin, răspunsul e pozitiv. De asemenea, ce mai văd aici e faptul că din punct de vedere profesional, uite, poți să intri în contact cu o femeie foarte matură, sigură pe ea. Unii poate aveți legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este o femeie care vă ajută, vă susține. Cavalerul de spade avem aici. Da? Deci poate să fie o decizie bruscă. Uite, ai o persoană lângă tine care e foarte hotărâtă, e foarte sigură pe tine. E o persoană foarte stabilă. Opt de bâte. Pasiune, comunicare. Deci niște vești, nu știu, e o persoană foarte hotărâtă. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Ce mai văd aici, uite, poți să ai legătură cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este o persoană de la care ai ce învăța. Sau, uite, poate să fie și că tu te poziționezi undeva sus și ceilalți e ca și cum au ce învăța de la tine, au ce îți oferi. Hai să vedem surpriza în toată povestea asta. Avem arcana majoră, moartea și diavolul. Wow, o conexiune cu un Capricorn și cu zodia Scorpion. Surpriza are legătură cu faptul că pui punct la niște tentații. Surpriza are legătură cu faptul că reușești să rezolvi ceva din punct de vedere financiar. Poate chiar surpriza să vină din partea financiară, adică nu te aștepți să-ți intre banii ăia, să-ți iasă acel proiect, nu te aștepți să primești acel ajutor. Pentru alții, în schimb, simt eu că e vorba de o schimbare radicală legată de o relație toxică, legată de o relație complicată. Hai să vedem moartea. Și avem așa, 6 de spade. Un drum pe care cineva îl face. De asemenea, poate să fie cu 6 de spade uite, cu 2 de monede. O indecizie, deci o persoană nu mai este indecisă, o persoană este hotărâtă. Poate să fie și o persoană foarte dornică de schimbare, de joc, de voie bună, de armonie. Diavolul a venit cu regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu săgetător. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care, uite, ești foarte energic, ești foarte plin de viață. Poate să fie și o persoană care se simte foarte atrasă de tine, da? Și se simte foarte pasională. Șapte de bâte, 3 de monede. Surpriza.
Cineva care e foarte hotărât să învețe, să studieze, să lucreze, să acționeze. Este o persoană foarte, foarte sigură pe ea. Turnul, da? Deci o răsturnare de situație. Poate un bărbat important din viața ta trece aici prin niște momente foarte ciudate, foarte complicate. Cineva rupe zidurile, rupe lanțurile. 4 de bâte, asul de bâte. Bucurie. Poate pentru unii să fie vorba și despre cineva care își dorește un nou început. O persoană foarte entuziasmată, uite, dornică de bucurie, dornică de acțiune, moartea. Uite, cineva care e pregătit aici să schimbe ceva, să transforme ceva. Hai să vedem ce spune acest tarot. Și avem așa, norocul și speranța. O persoană foarte norocoasă sau un noroc mare pe care îl ai. Deci tu speri aici să se întâmple ceva și surpriza e că, uite, are șanse să se întâmple. Este vorba despre o persoană care riscă foarte mult. Și avem aici așa un cadou și un păun. Da? Un cadou și un păun. Poate pentru unii dintre voi discutăm despre o surpriză pe care o aveți, chiar legată de sfera financiară, sau o surpriză pe care o aveți aici și care ține de o poziție foarte înaltă. Da? E ca și cum devii șef sau șefă. Avem surpriza și eliberarea. Surpriza, uite, are legătură cu faptul că reușești să te eliberezi din ceva. Sau o persoană dificilă din jurul tău reușește să se elibereze din ceva anume. Hai să vedem ce spune și oracolul. Și avem așa, schimbare și încredere în sine. O persoană care se schimbă la 180 de grade și care are mai multă încredere în sine, știe ce își dorește, știe cum să acționeze. E o persoană anxioasă, care poate avea stări. Când e fericită sau fericit, când e trist. Deși eu aș merge pe ideea că e vorba de un bărbat. Și avem și fericire, necunoscut. Parcă e cineva entuziasmat aici ca un copil. Avem un maniac și o traumă. Dragilor, aici e vorba și de cineva care, uite, reușește să-și învingă o traumă. Nu știu, e un personaj mai maniac din fire. Bun. Avem așa, anxietate. Da, cineva care ține ceva în el și deodată explodează, pur și simplu. Dar e ceva ce se face de ultim moment. Avem natură, renunță. Parcă e cineva aici care vrea să-și dea o resetare foarte puternică. Hai să vedem ce zice acest oracol, foarte, foarte drag mie. Și avem păunul. Păunul,
Puterea adevărată personală și pacea aduc la succes. Deci aici e vorba de un succes foarte mare, da? Și are legătură cu o persoană care e foarte sigură pe ea, e foarte stăpână pe ea. Iar apoi avem vulturul, da? E o persoană depresivă, anxioasă. E o persoană care, știu eu, poate e cu ochii pe tine. Cineva care e cu ochii aici pe cariera ta, pe ceea ce faci tu. Deci atenție la cineva de genul acesta. Și că e nevoie să te aperi. Da, surpriza poate să fie cineva care rupe zidurile, rupe lanțurile. Avem pâinea, frumos. Ia, atenție. Perioadă de prosperitate și abundență. Da, deci asta e clar. Steagul. Să nu-ți cobori standardele, avem. Și aici avem bolul, da, cu fructe, adică ceva legat de abundență. E ca și cum cineva apare în viața ta și îți schimbă radical felul în care vezi lucrurile. Dar, repet, pe de altă parte văd pe cineva care e foarte stabil, e foarte sigur pe el. Și avem iepurele. Prea multă îngrijorare în legătură cu chestiunile sexuale, da? Deci e o persoană mai erotică, așa, din fire. Mai maniac, repet. Ia să vedem ce spune acest oracol. Avem fata cu șarpele. E o persoană empatică, dar narcisistă în același timp. Cineva care se simte folosit. Da? Și apoi avem mască. Cineva care nu-și arată adevăratele sentimentele. O persoană perfidă. Poate cineva căruia îi cade o mască așa de pe față. Avem un suflet pereche, un parteneriat. Și avem așa, fulgerul, o schimbare bruscă, vești șocante, surpriză, epifanie. Deci e ceva șocant. Repet, avem un inel de logodnă, un parteneriat, doar că e o persoană mai narcisistă. Posibil unii dintre voi să rămâneți surprinși de reacția acestui om mai narcisist din fire, care nu acceptă ceva. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Avem așa, piedici, o persoană vicleană și gelozie. Deci eu cred aici că e vorba de cineva căruia îi se pun niște piedici, da? Și atunci omul ăsta explodează, își arată adevărata față. Avem lacrimi și un bărbat matur. Deci, dragilor, aici e cineva care pur și simplu o ia razna. Și din nou mi se arată ideea acum că ar fi vorba de un bărbat. O întâlnire și cineva dorește să te revadă. Deci, surpriza aici are legătură cu cineva care își dorește să reia legătura cu tine. Cineva își dorește să te revadă și îți va spune toate aceste lucruri. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.